păr lungi, plătite, așa, este fetele frumoasă, cistite, așa, care nu umblă, nu dau cu seama ce întrebare asta. 6 cai. 2 cai. Nu dau cu seama ce întrebare asta. 2 cai. Întrebarea dumneavoastră pentru Boboci este? 6 cai. 6 cai. Întrebarea dumneavoastră pentru Boboci este? 6 cai. 6 cai. Nu dau cu seama ce întrebare asta. 6 cai. 2 cai. Nu dau cu seama ce întrebare asta. 2 cai. 2 cai. 2 cai. Întrebarea dumneavoastră pentru Boboci este? 2 cai. Întrebarea dumneavoastră pentru Boboci este? 6 cai. 6 cai. Întrebarea dumneavoastră pentru Boboci este? 6 cai. 6 cai. 2 cai. 2 cai. Întrebarea dumneavoastră pentru Boboci este? 2 cai. 2 cai. 2 cai. Întrebarea dumneavoastră pentru Boboci este? Nu dau cu seama ce întrebare asta.